Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Sandu Grecu, bine v-am regăsit la Arena. Zimbru Chișinău a ieșit definitiv din lupta pentru titlu după ce a pierdut astăzi derbiul campionatului cu Șerif la Chișinău. Nimic nu i-a salvat pe zimbrii de la înfrângere, nici terenul de rezervă și nici celelalte teme de acasă pregătite din timp. Vom avea și în acest sezon o luptă în doi la titlu, Șerif și Dacia, o reeditare a bătăliei de anul trecut. Vorbim imediat despre derbiul care a scos-o pe Zimbru din lupta pentru titlu, nu înainte de a vă prezenta invitații din această seară. Așadar, în premieră la Arena Publică au venit agentul FIFA Ion Carp și antrenorul echipei FC Costuleni, Velizar Popov, primul tehnician care a venit în campionatul Moldovei din Bulgaria. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, Sandu! Bună seara! Pentru început, haideți să vedem toate rezultatele etapei a 14-a divizie naționale de fotbal. Așadar, derbiul Zimbru-Șerif încheiat cu scorul de 1-0 pentru tiraspoleni, FC Tiraspol Dacia 0-2 pentru echipa antrenată de Dobrovolski, Nistru Otaci Academia 0-1, a doua victorie consecutivă în campionat obținută de Academia, Rapid Milsami 1-1, Sfântul Gheorghe Suruceni Olimpia 0-1 și FC Costuleni Iskra 3-3, scorul etapei și cel mai frumos meci care s-a jucat la Orhei. În clasament continuă să conducă Șerif și Dacia, cele două echipe care vor lupta în acest sezon pentru titlu. Zimbru, Iskra, ambele cu câte 22 de puncte împart locurile 3 și 4. Milsami pe locul 5 cu 21 de puncte. Nici Iskra și nici Milsami nu au reușit să profite de înfrângerea Zimbrului în derbiu cu Șerif și au rămas pe aceleași locuri în clasament. De fapt, clasamentul a rămas cel de după etapa trecută, nicio schimbare până acum. FC Tiraspol pe locul 6 cu 16 puncte, la egalitate de puncte cu Nistru Otaci. Sfântul Gheorghe Suruceni cu 14 puncte, Academia și Olimpia și-au trecut în cont încă câte 3 puncte fiecare, Academia 13, Olimpia 12 puncte, Rapid pe locul 11 cu 10 puncte, iar pe ultimul loc a rămas FC Costuleni. Discutăm în această seară cu Velizar Popov despre situația echipei FC Costuleni, una dintre formațiile frumoase ale campionatului, însă, din păcate, se pare că au ceva probleme cu arbitrajul. Vom vedea și în această seară, în rezumatul meciului de la Orhei, 3-3 cu Iskra Râbnița, 2 goluri anulate pentru FC Costuleni, puțin mai târziu. Derbiul campionatului Zimbru, Șerif nu a impresionat. Un singur gol marcat și doar 2 ocazii pe parcursul întregului meci. Oaspeții au învins cu 1-0 datorită golului înscris de rusul Nail Zamaliev, care a scos Zimbru din lupta pentru titlu. Distanța dintre Șerif și Zimbru în clasament este acum de 14 puncte. Marșul suporterilor galben-verzi a fost cel mai interesant moment al derbiului campionatului Zimbru-Șerif. Niciuna dintre echipe nu a reușit să impresioneze. Oaspeții au fost însă mai norocoși și au reușit să ia toate cele 3 puncte după ce rusul Nail Zamaliev a profitat de nesiguranța apărării adverse și a marcat singurul gol al meciului în minutul 14. De partea cealaltă, Zimbru nu a reușit nici măcar un șut pe poartă, fapt pentru care înfrângerea a fost acceptată de jucători și la nivel de declarații. Да, я думаю, они нас переиграли сегодня, это было видно. У нас фактически моментов не было. Можно сказать, и у них, но территориальное преимущество было ихнее. 2 момента было у нас, мы 1 реализовали, и поэтому выиграли. Цепляются нападающие Шерифа, и как цеплялись наши нападающие. Это парадокс, я не знаю, это... Поэтому на одних нагрузка ложится одна, а на вторых такое впечатление, что они пришли так отбыть номер здесь. După acest rezultat, Zimbru a rămas pe locul 3 la egalitate cu Iskra, iar distanța față de primul loc a crescut la 14 puncte. Șerif este lider cu 36 de puncte. Am revenit în studio, discutăm cu invitații din această seară. Vă reamintesc agentul FIFA Ion Carp și Velizar Popov, antrenorul de la FC Costuleni. Domnule Carp, începem cu dumneavoastră, vorbim despre derbiul, marele derby, El Clasico, cum l-au poreclit jurnaliștii din Moldova, însă e clar, păstrând proporțiile. Nu e vorba de... Dumneavoastră ne-ați tot refuzat amabil de fiecare dată când v-am invitat la Arena. Până la urmă n-ați scăpat de noi. Da. Ce ziceți de Zimbru? Că am ieșit din luptă.
Păi, ce pot să spun? Deci, da, ar fi frumos un derby. Pe timpuri se făcea un derby între Șerif, Tiraspol și Zimbru, dar ultimul timp nu mai este acel derby care îl știm noi cândva, care se lupta, dădea lupta Zimbru și Șerif pentru campionat. Dar hai să credem că mai e timp foarte mult pentru Zimbru. Oricum este o schimbare de antrenor, unde trebuie să aibă liniște, să pregătească foarte serios, cred că în iarnă, un cantonament foarte bun și e posibil, orice e posibil în fotbal. Au mai fost și minuni, au mai fost și multe lucruri care s-au redresat. Orice echipă poate redresa, deci, campionatul. Credem, Zimbru are toate condițiile pentru acest lucru și eu cred că este prea devreme să spunem că nu se dea luptă pentru campionat. Asta este părerea mea, Sandra. Nu, ținând cont de relațiile de prietenie, așa spus în ghilimele, dintre Dacia și Zimbru, cred că se va pune accentul pe Dacia, care este acolo, în spatele Șerifului. De asta ziceam că e cam ieșită din luptă. Păi, nu știu, nu pot să spun nimic ce înseamnă prietenie, nu prietenie, dar știu una că Zimbru este o schimbare de antrenor, e nevoie de timp și trebuie să credem. Deci, situația că poate fi schimbată. Da, trebuie să credem pentru că este cel mai iubit club din Moldova până la urmă. Așa e, cel da. mai titrat, până ținând cont și de performanțe obținute încă înainte de independență. Domnule Popov, скажите на русском будем говорить с вами. Вы на русском знаете чуть-чуть, так же, как и я. Я тоже чуть-чуть говорю на русском, так что мы друг друга поймем. 14 очков – это много или мало для того, чтобы Зимбру, который у нас считается самым популярным клубом в Молдавии, сможет ли отыграть эти очки в борьбе за чемпионство? Я думаю, что будет очень трудно, потому что это очень большая разница. Для чемпионата как молдовский, я думаю, что будет очень тяжело для Зимбру. Мое мнение, что Шериф и Дачи, эти две команды лучшие в сравнении со всех остальных. Костулень не заслуживает места, на котором сейчас находится. Мое мнение. Что, кто заслуживает, кто не, мы увидим в конце концов сезона. Сейчас ситуация трудна для нас, но мы боремся до конца. Мы вернемся к вашей команде. Mergem acum la Dumitru Stoianov, reporterul Publica TV, care a fost prezent la derbiul Zimbru-Șerif. Bună seara, Dumitru! Bună seara, Sandu! Bună seara, doamnelor și domnilor! Nu, eu personal nu am fost la acest meci. Chiar așa de urât a fost derbiul campionatului? Uite, Sandu, domnul Carp a spus exact ceea ce a fost astăzi la derbiul campionatului. A fost un meci plictisitor și cred că un meci, un derbiu care a ajuns deja la 50 ediții, a cam pierdut din tradiție și nu mai este acel derbiu cum a fost altădată. Pot să-ți mai spun o chestie interesantă care m-a uimit în mine personal. Am ajuns la stadionul Zimbru cu aproape 2 ore înainte de meci și am aflat că s-au vândut, la acel moment, erau vândute doar 70 de bilete, ceea ce înseamnă că nici spectatorii nu mai vor să vadă acest derbiu. Deci el nu mai este interesant nici pentru fotbaliști care nu arată fotbal pe teren, nici pentru spectatori. Spune-mi, te rog, ce spuneau spectatorii sau suporterii Zimbrului prezenți la meci despre faptul că partida a fost trecută să se joace pe terenul de rezervă și nu pe stadionul construit de Nicolae Ciorni special pentru astfel de meciuri, probabil. Așa meciuri erau păcat să se joace pe un teren de rezervă. Părerea mea, dar spectatorii ce spuneau? Mă rog, la acest meci, anume la acest meci, am observat că nici suporterii, am vedere ultrașii, suporterii din galeria Zimbrului, nici jucătorii, nici staful tehnic al Zimbrului, că au fost și ceilalți întrebați de acest fapt, au spus că nu contează unde joacă echipa, nu ei decid asemenea chestii, ei au menirea să vină la locul disputării meciului și atât. De exemplu, Străiencu, exact aceeași chestie a declarat. I-am văzut resemnați pe jucătorii Zimbrului după meci. Șișchin a spus că da, am pierdut. Da, S-au resemnat și cu pierderea campionatului.
Șișkin a recunoscut 100%, a spus că Șerif a fost mai bun, că au fost mai buni ca ei. Bine, n-au avut mai multe ocazii, au avut 2 ocazii, Zimbru nu a avut niciuna, însă la posesie Șerif a fost mult mai bun și au jucat mult mai sigur în apărare și cu campionatul, știi cum, toți spun că e prea devreme de vorbit pentru că s-au jucat prea puține meciuri și lupta se mai dă, așa zic ei. Ce a mai fost interesant pe acolo? Pot să mai spun o chestie care am remarcat-o la Stroienko, la antrenorul echipei, care, evident, foarte supărat după acest rezultat, după acele 6 remize la rând, care a spus că vor fi schimbări la Zimbru din iarnă. Deci în iarnă se va face o selecție, vor pune mai mult accentul pe selecție, vor apărea, așa zic ei, vor apărea mulți jucători noi, vor face un cantonament în Antalya și după sărbătorile de iarnă, suporterii vor vedea o nouă echipă Zimbru. Va rămâne Stroienko? Cu cei din conducere n-ai vorbit? Cel puțin așa tot zic, așa a spus și Oprea la conferință de presă săptămâna aceasta, așa a spus și patronul echipei, Șișcanov, acum vreo 2 luni, că Stroienko are asigurat locul, cel puțin până în iarnă, așa zic ei. Da. Dumitru, îți mulțumim, a fost Dumitru Stoianov, reporterul Publica TV, prezent la marele derby, marele mic derby al campionatului, ca să nu înlocuim o vocală cu alta. Domnule Carp, încă o întrebare legată de Stroienko, ați spus, e nou venit, e clar. Eu personal îmi place Stroienko, mi-a plăcut ce a făcut el la Academia Chișinău, dacă a făcut el, cel puțin în perioada în care el a fost antrenor, echipa a jucat foarte frumos. Academia Chișinău, pot să zic că avea cel mai frumos joc din campionatul Moldovei. Făcea un tiki-taka al Barcelonei, însă la Zimbru, din păcate, nu prea are rezultate. De aia am spus, Sandu, că e nevoie să fie lăsat în pace, încet, încet să cunoască mai bine deci, lucrurile cum sunt lăsate. Și mi-amintesc o situație, deci de 99 sau 98, ceva de felul ăsta, era o diferență, Șerif era cu 11 puncte în fața Zimbrului și după aia Zimbru s-a apropiat chiar dacă n-a luat campionatul. Deci ceva de felul ăsta. Deci, de aia Cred că a fost invers, dacă țin bine minte. Parcă invers a fost. Era Zimbru în față. Păi o diferență, știu. Era o diferență mare. 2 ani la rând a fost așa ceva. Deci când Zimbru era în față cu 10-11 puncte, când Șerif a fost. Și de aia zic, trebuie lăsat în pace, încet, încet, trebuie să vadă ce are de făcut și să se redreseze lucrurile așa cum erau cândva la Zimbru. Deci tot timpul, deci ultimul timp, toate schimbările astea de conducere, deci nu a fost bine la echipă, deci s-a redresat tot timpul la echipă, deci a avut echipa de suferie. Deci era o echipă, știți foarte bine, deci Ciornei, după aia Cecetov, după aia nu știu cine, așa mai departe. Sunt lucruri care e nevoie să această echipă care este acum în conducere și să fie lăsați în pace și încet, încet vor redresa, cred că lucrurile, pentru că au toate condițiile, dar e nevoie de timp. Așa e la o echipă, eu cred că așa trebuie. Mulți experți spun că nici Șerif nu joacă ce juca acum 2-3 ani. Nici de Zimbru nu mai vorbim. Dacia se pare că are cel mai frumos joc din campionat, însă vorbim despre Zimbru Chișinău, care până la urmă este echipa care a declarat prima că se va bate la titlu în acest an. Dacă în iarnă vor fi aduși jucători, ce valoare trebuie să aibă acești jucători ca să redreseze această diferență de 14 puncte? Eu cred că în iarnă este un timp foarte îndelungat, deci pregătirea este mult mai multă ca de vară, deci, și cred că la Zimbru mai există și echipa a doua, da? Cum ar fi mulți jucători tineri care, eu cred, cel puțin eu așa cred, și așa era mai înainte, deci la Zimbru se proceda cu jucători foarte tineri băgați în echipă, deci de-aia spun că în iarnă e posibil să vedem cu totul altceva. Deci să vedem o echipă bine organizată. Ce ai remarcat și tu singur că Stroienko, fiind antrenorul la Academie, deci juca foarte bine echipa, cu mulți jucători foarte, foarte tineri. De-aia cred că se vor... și echipa a doua, Zimbru, merge foarte bine, merge fruntaș acolo, după cât eu știu. Da, 3-4, ceva de felul ăsta. Da, pe locul 4-5. Și sunt foarte buni jucători, foarte tineri jucători, ambițioși. Sunt pe 5. Locul 5, da. Au pierdut acum cu Dacia 2.
0-2 în campionat. Dacia 2 antrenată de Igor Negrescu și colegul său Andrei Martin, cu care au jucat împreună la Dacia. Haideți să mergem mai departe. Clar, sperăm că Zimbru își va reveni și se va bate și pentru titlul, cu atât mai mult că vom avea și un campionat mult mai interesant dacă echipa se va întări în iarnă, va aduce jucători foarte buni. Meci senzațional la Orhei între FC Costoleni și Iskra Râbnița. Lei și Oțelare au încheiat meciul la egalitate, scor 3-3. Costoleni a revenit spectaculos pe final de meci și a egalat după ce a fost condusă cu 3-1. Mai mult, chiar gazdele au mai înscris de 2 ori, însă reușitele au fost anulate de arbitrul Iurie Coftun. FC Costoleni și Iskra Râbnița au înregistrat scorul etapei a 14-a, remizând la Orhei 3-3. Gazdele ar fi putut obține chiar toate cele 3 puncte puse în joc, însă brigada de arbitri, condusă de Iurie Coftun, a anulat elevilor lui Velizar Popov 2 goluri. FC Costoleni a deschis scorul prin Vyacheslav Sofroni, iar Iavorski a egalat peste doar 2 minute. Iskra a reușit să încheie prima repriză în avantaj după golul marcat de Scripcenco. Oțelarii au început tare și repriza a doua, înscriind al 3-lea gol prin Turhanov. Gazdele nu au lăsat capul jos și au ieșit la atac. Sert Caia a redus din diferență în minutul 66, iar cu 6 minute înainte de final, leii au reușit să egaleze prin Victor Gonța, care a adus un punct prețios pentru formația sa. Șoimu și Maxwell au fost ceilalți 2 jucători care au înscris în poarta oțelarilor, dar ambele goluri nu au fost validate de Iurie Coftun pe motiv de offside. După această remiză, FC Costoleni a rămas pe ultimul loc în clasament cu doar 8 puncte obținute în 14 etapы. Итак, господин Попов, с одной стороны, ваша команда играет очень зрелищный футбол, с другой стороны, команда никак не может выйти с последнего места в чемпионате. В чем проблема? Проблема в этом, что нас нужно время. Вы знаете, в начале чемпионата была тренерская замена. Потом пришли новые игроки, и команда не можно сделать для 1 или 2 месяца. Нужно время. Последние 3-4 игры мы начинали играем хороший футбол. Это самое важное сейчас, потому что это означает, что мы на правильный путь. Рано или поздно результат будет. Плохо в эти случаи сейчас, это что мы играем хорошо и проиграем очки. Но что можно сделать? Будем работать больше, и я надеюсь, что следующая игра мы можно выиграем. В этом матче с Искрой вам не засчитали 2 гола. Много говорили насчет судьи перед матчем, потому что судья из Бендер был, Искра из Рыбницы, там Бендер и Рыбница, мы все знаем политическую ситуацию, какая у нас. Были у вас опасения, и вот 2 аннулированных гола? В принципе, я не хочу сделать полемики со судейской комиссией и судьей, потому что это не моя работа. Моя работа вот мы тренировать команду. Видим на экране первый аннулированный гол. Да, там по время игры внизу я не могу увидеть хорошо эту ситуацию. Вот увидите еще раз. Ну, последний игрок. Да. Мне кажется, что не было Меня тоже, но эти, которые решают на поле, судьи. Domnule Carp, a fost părerea noastră? Părerea mea, deci este foarte greu să... Dacă ar fi fost o cameră în partea elantă, lateral, ca să putem vedea un stop cadru clar, deci putem să spunem clar, dar știți cum... Cel mai bine, totuși, mă gândesc eu, este Comisia Centrală de Arbitraj, care
Eu cred că Se vor da de pe această cameră, din acest unghi, e foarte greu. Chiar dacă este acest jucător încercuit cu roșu. Unde am remarcat și eu că este foarte greu și deci nu e bine să ne pronunțăm, pentru că nu se vede clar deci, situația care există, ce vedem noi în față. Totuși, parcă ar fi regulamentar, din câte se vede, dacă lăsăm puțin fază să curgă, vedem că dacă am trage o linie paralelă cu linia de la careul de 16 metri, parcă n-ar fi offside. Parcă jucătorul se afla în mișcare în momentul pasei. Așa e, Sandu, dar încă o dată spun, deci ne vine foarte greu să ne pronunțăm, deci eu cred că comisiile se vor face treaba, o să vadă situația cum din teren și sunt specialiști și noi putem să spunem foarte multe, dar oricum, deci nimic nu mai poate noi nu schimbăm, oricum nu mai schimbăm soarta partidei. Discutăm, vedem, e posibil să nu fost, să discutăm. Da, e posibil să nu fost, e posibil să fost, dar încă o dată spun, e foarte greu să vedem. Вы снимали с другой точки? Есть камеры, которые снимали с другой точки? Или только... Я думаю, что да, но еще у него запись не готов, и я не увидел. Но на эти кадры и на скорость, на которой была атака, я думаю, что нет ни игры. Но я всегда хочу думать, что эти ошибки судьи часть от игры. Как ошибаются игроки, как ошибаются тренеры, так можно ошибаться судьи тоже. Но когда почти каждая игра эти ошибки только срещу тебя, тогда уже трудно, тяжело подумаешь это. Второй гол, который не засчитали. Dați să vedem și al doilea gol, dacă îl avem cumva pregătit. Aici e și mai prost filmat. Chiar nu reușim să ne dăm seama dacă a fost sau nu offside. Здесь очень... Здесь трудно, нет кадр там на линии. Eu cred că alt jucător ar fi fost în offside, dar probabil tușierul s-a grăbit. Așa ce văd eu din spațiul din imagine, din imaginea asta văd. Probabil era alt jucător în offside, tușierul s-a grăbit și poate fi o greșeală, Sandu, omenească, știți? Nu, păi nimeni nu zice că a fost intenționat. Deși sunt și cei care zic că a fost... Ziceau chiar înainte de meci că se va greși în favoarea Iskrei, însă până la urmă și arbitrii sunt oameni, greșesc și ei. Greșeala e omenească, mai ales că nu avem un campionat atât de puternic încât să avem arbitrii de Champions League. Și o tehnică foarte bună, să putem vedea, într-adevăr, deci asta e. Deci. Да, господин Попов, последний вопрос по этому матчу. Судьи au influențat, как сказать на русском? Повлиял судья на результат матча или нет? Я хочу увидеть запись хорошо, и тогда могу отговорить на эти вопросы, потому что на второй гол для Искра у нас тоже есть претензии. Там наш игрок претендирует, что было нарушение преди второй гол. И если увидим, что эти два гола были неправильно не зачетены, тогда мы, можно считать, что судья повлиял. Но когда уже игра закончила, результат 3-3. Da. Luăm o scurtă pauză, revenim imediat cu invitații noștri din această seară. Doamnelor și domnilor, o știre de ultima oră: la Ploiești s-a întrerupt meciul dintre Petrolul Ploiești și Steaua București. Știu că sunt mulți suporteri în Moldova care iubesc Steaua București, avem și un fan club. Haideți să vedem niște imagini preluate de pe DigiSport. Sunt acum în direct. Un jucător de la Steaua, se pare că este vorba de Galamaz, a fost lovit de un suporter care a intrat pe teren. După asta, din ce scrie Gazeta Sporturilor, suporterul a fost luat la bătaie de doi jucători de la Steaua. Este vorba de Martinovici și Stanca. Ambii, atât Stanca cât și Martinovici, au fost eliminați de pe teren. În acest moment, meciul este întrerupt la scorul de 2-0 pentru Steaua București. Domnule Carp, cum comentați dumneavoastră? Sunteți foarte apropiat de campionatul României, aveți mulți jucători de acolo duși în Rusia.
Cum comentați ceea ce se întâmplă acum în direct? Acestea sunt imagini în direct preluate de la DigiSport. Evident că aceste lucruri nu trebuie să se întâmple pe stadionul de fotbal, deci spectatorii trebuie să stea bine mersi în tribune și să vizioneze spectacolul care este petrecut între două echipe. Deci, nu știu, chiar, uite, văd și eu acum imaginea, mă surprinde, mă surprinde. Suporter intrat în... Și vreau să spun că stadionul din Petrol acum este un stadion foarte, foarte bun. Nu înțeleg de ce au făcut garda sau, mă rog, paza. Era penalti, s-a dat penalti pentru Steaua, a înscris Mihai Stoica, după asta a intrat un suporter în teren care l-a lovit pe Galamaz. Am văzut puțin mai devreme, am văzut imaginea, din păcate acum nu mai vedem la DigiSport, când suporterul i-a lovit un pumn lui... vedem chiar în acest moment, vedem suporterul care îl lovește pe Galamaz. E ceva de genul cum a pățit și arbitrul Sidenco, vom vedea puțin mai târziu imaginile cu Bursuc. Dacă stăm și ne gândim bine, deci se întâmplă orice campionat lucruri de astea murdare, dar nu e bine să se întâmple așa ceva la fotbal, pentru că totuși, până la urmă, fotbal este un spectacol cu ne privesc și copiii și toată lumea, deci privește acest sport. Da, господин Popov, чемпионате Болгарии есть такие? Нет. Там похуже или как? Нет. Или просто нету таких случаев? Не были такие ситуации. Это ненормально. Я не знаю, как можно случиться этого в Румынии. Это Европа, я не знаю. Это ненормально. Da. Din păcate, asta se întâmplă și la noi. Vom avea puțin mai târziu imagini și de la meciul din etapa trecută cu Bursuc, un fotbalist foarte bun, un fotbalist extraordinar, zic eu, pentru noi, însă i-au cam cerdat nervii. Revenim la campionatul Moldovei, la oile noastre, cum spune proverbul. Rapid Ghidighici a remizat pe teren propriu cu Milsami, Ursidos Orhei, scor 1-1. După aceea au fost conduși cu 1-0. Militarii au reușit să obțină un egal în ultimele minute de joc. Milsami Orhei nu a reușit să-și revină după înfrângerea din etapa trecută în fața formației Nistro-Otaci și a obținut doar o remiză, scor 1-1 în partida din deplasare cu CSCA Rapid Ghidighici din cadrul etapei a 14-a din divizia națională. Prima repriză a fost una fără mare ocazii, ambele goluri fiind marcate în partea secundă. În minutul 74, Milsami a deschis scorul prin Adrian Grigoruță. Militarii nu s-au lăsat bătuți și au egalat în minutul 88 prin Vitalie Manaliu. Давно я не забивал мячи. Конечно, радует, что забил. Плюс самое больше радует, что забил в тот момент, когда, знаешь, команде было очень трудно. Хорошо, что так закончилось, что мы смогли после 1-0, будем так говорить, глупейшей ошибки в обороне, смогли перестроиться и найти тот момент, когда забить гол. Sunt puțin dezamăgit că am pierdut pe final 2 puncte importante. Este o greșeală, să spunem, colectivă. În următoarea etapă, Milsami va juca la Orhei cu FC Tiraspol, iar CSCA Rapid se va duela în deplasare cu Academia. Da, domnule Carp, ați fost la meciul de azi. O întrebare pe blog de la telespectatori. A fost penalti la golul marcat de Milsami? Nu penalti, dar offside. A fost offside la Grigoruț? Nu pot să spun. Nu mi s-a părut. Parcă stăteam pe linie exact de unde s-a marcat. Nu pot să spun. Împreună la meci. Da, nu. Un gol marcat corect, cum și ei au marcat tot un gol corect. Lipsă de marcaj la fundașii centrale. Asta e, deci nu aș spune că a fost offside nici într-un caz. Господин Попов, как вам чемпионат Молдовы в общем? Перед передачей вы мне говорили о том, что вам очень нравится Дача, Шериф и Милсами. Почему Милсами? Да, Милсами очень интересная команда для меня. Как качество игроки, они ближе до Шерифа и до Дачи. Я не знаю, почему это уступление там, но как качество игроки, очень хорошая команда. Чемпионат Молдова, много людей думают, что слаб, но не слаб. Есть очень интересные игроки здесь. Я увидел уже и почти всех
команде есть хорошие базы. Это очень важно для развития футбола. Потому что когда есть хорошая база, ты можешь сделать футбол. Есть игроки в чемпионат Молдовы, которые можно играть в каждой команде в Европе, как Джонатан Шериф, как Адемар от Милсами. Эти очень хорошие игроки. И эта база на Шериф одна из самых лучших в Европе тоже. В Болгарии есть такие? Как Шериф нет. Я сейчас увидел, что и президент Рапида инвестировал очень много денег там в Гидигичи, сделать хорошие базы, и эти правильный путь. Если хочешь сделать футбол, ты должен начинать с баз. Потом сделаешь игроки, и потом команда. Костулейн сделает свою базу? Я думаю, что да. Когда? Ну, нужно время. Эти вопросы Не говорили только президент может отвечать. А с ним не говорили? Говорили, но он решает, когда. Я так понял, что вы с семьей приехали, вместе с вашей Да, семьей с моей тоже. женой, да. И решили надолго остаться в чемпионате Молдовы? Или это только трамбулин для дальнейшего вашего? У меня контракт 1+1 год. Увидим в конце этот чемпионат. Это предизвикательство очень большое для меня, потому что если я могу сделать хорошую работу, это можно будет трамплин для меня тоже, как для всех игроков. Da. Suruceni și Olimpia, ultimul rezumat din această seară, 1-0, prima victorie a Olimpiei după 13 etape. Haideți să vedem acum super golul reușit de Ovseannikov în minutul 38, prin care Olimpia a obținut prima victorie după 13, am mai spus, 13 etape până acum. Olimpia a câștigat doar în prima etapă cu FC Tiraspol, tot 1-0 și iată acum super reușita lui Gheorghe Ovseannikov, atacantul naționalei, a marcat un super gol, un Eurogol. Cum comentați? Golul frumos, nu? Un gol foarte frumos, Sandu. Eu am dovedit să fiu și la prima repriză. L-ați văzut în direct, deci. L-am văzut în direct și chiar într-adevăr un gol foarte frumos. Cred că e golul etapei, părerea mea. Da, rămânând la Suruceni, suspendare pe 2 ani din toate activitățile fotbalistice. Aceasta este pedeapsa pe care a primit-o Iulian Bursuc după ce l-a lovit pe arbitrul Ghenadie Sidenco în etapa trecută. Fotbalistul boxer a declarat că nu va ataca decizia și oricum va deveni antrenor chiar și peste 2 ani. O amendă record de 50.000 de lei a primit și clubul jucătorului Sfântul Gheorghe Suruceni. Iulian Bursuc a fost suspendat pe 2 ani de zile din toate competițiile organizate sub egida FMF după ce l-a lovit pe arbitrul Ghenadie Sidenco în meciul cu Iskra. De asemenea, fotbalistului care a anunțat anterior că oricum se lasă de fotbal și se apucă de antrenorat, i-a fost interzis să fie angrenat în această perioadă în orice activitate fotbalistică. Asta este cea mai mare pedeapsă prevăzută de codul disciplinar. Decizia poate fi atacată la Comitetul de Apel în termen de 7 zile. Ce rost are să pun apel dacă tot una dau apel, nu dau, o să clarifice fără mine? Că o să aștept 2 ani și tot una o să învăț totuși de antrenor. Amendat a fost și clubul unde este legitimat fotbalistul. Pentru fapta lui Bursuc, Sfântul Gheorghe este nevoit să achite o amendă de 50.000 de lei. Păi nu mi se pare normal. Eu nu știu în genere când cineva a pus așa asemenea amenzi la noi în Moldova. Deci cu mensurabile, cu ceea ce a fost, în general, cu posibilitățile noastre financiare. Iulian Bursuc a devenit peste noapte vedetă pe site-urile de sport din Europa după ce l-a lovit în plină figură pe centralul partidei Iskra Sfântul Gheorghe, Ghenadie Sidenco. 50.000 de lei, zic, e puțin pentru asemenea fapt. Da, Sandu, dar totuși până la urmă mă gândesc că știind de foarte bine pe Iulian, îl cunosc de când a început cariera de fotbal, l-am urmărit tot timpul, chiar n-am văzut nicio ieșire de așa natură, deci chiar sunt surprins. Am mai avut în 2 rânduri. Probabil nu sunt de eu asta am bine... spus și puțin mai devreme. A fost un fotbalist foarte bun pentru Moldova, chiar extraordinar. Mie mi-a plăcut tot timpul Bursuc. Fotbalistul Bursuc. A fost convocat și la națională. A fost și la națională, da. Era pe unde a fost între liderii echipei, însă din păcate... A cedat nervi, știți cum a cedat, dar ok, nu se poate de făcut așa lucruri la un meci de fotbal, dar
Eu mă gândesc că îi pare rău și lui de ceea ce s-a întâmplat, părerea mea. Chiar îți vine să râți, dar din alt punct de vedere, deci ceva care nu trebuie să întâmple pe un stadion de fotbal. Господин Попов. Хороший игрок и хороший боксер. Хороший. Такой видели раньше или нет? Да, увидел в интернете, там в другие страны. Не в интернете, я имею в виду в Болгарии больше так, потому что вы из Болгарии приехали. В Болгарии высшая лига нет. Можно будет там 3-я, 4-я лига, но высшая лига нет. И как вы комментируете вот то, что можно так, может игрок срываться вот до такой степени? Конечно, это нехорошо для футбола, но я думаю, что это был момент на эмоции. Потом, со сигурностью, он сожалеет, но уже поздно. Da. Din păcate, Cel mai asta important... este și păcat pentru Bursuc, pentru că a fost un jucător foarte bun, iarăși mă repet, și își încheie în așa mod cariera de jucător. Cel mai important, eu cred că cei care ne privesc și care se uită la așa imagini, eu mă refer la copii, la începători, să nu, nici într-un caz să nu comite așa ceva ce a comis Iulian. Încă o dată spun, eu cred că îi pare mult rău ceea ce s-a întâmplat. De fapt a și declarat că îi pare rău pentru că au văzut copiii. Da, asta e un lucru care nu trebuie să se întâmple pe stadion, că el sunt copii Bursuc, care... din câte știu, are și el un copilaș, un băiețel care joacă fotbal la școala de fotbal. Da, asta nu e bine. Nu e bine. Asta este. Oricum, suspendarea, domnule Reniță, să știți că nu e... Suspendarea, nu, amenda, mai bine zis, amenda pe care a primit-o clubul dumneavoastră. Nu e exagerată. 50.000 de lei e normal. Poate chiar mai mult se dădea în alte părți. Academia Chișinău a obținut o calificare chinuită în optimile de finală ale Cupei Moldovei. Studenții au învins formația Veres Drăgănești, antrenată de fostul tehnician al Daciei, Igor Ursache, cu scorul de 1-0. Golul calificării a fost marcat de Radu Gânsari din penalti. Victoria chinuită pentru Academia Chișinău în 16-imile de finală a Cupei Moldovei. Studenții lui Veceslav Rusnac au învins la limită formația din divizia B Veris Drăgănești cu scorul de 1-0. Singurul gol al partidei a fost marcat de Radu Gânsar din penalti la mijlocul reprizei secunde. A fost un meci foarte greu, pe un teren foarte greu de jucat. O echipă adversă care a jucat, a luptat foarte mult. Era important pentru noi numai victoria, mai ales după meciul ce am aflat ieri cu Spireni, cu Saxan. Și n-am vrut să intrăm în istorie nici noi. Așa cum au crezut ei că vor ieși și vor da 4-5 și vor juca fotbal, noi am muncit, am demonstrat. Că mă supără că am pierdut din penalti. Eu cred că a fost, nu a fost, dar se putea de neacordat. În optimile Cupei Moldovei s-au mai calificat Nistru Otaci, care a învins în prelungiri formația Dinamo Auto cu 2-1. Golurile gazdelor au fost marcate de Cătălin Lichioiu în minutul 69 și Adrian Caragea în minutul 97. Pentru oaspeți a înscris Roman Racenco în minutul 90. În următoarea fază a competiției a mai acces Sfântul Gheorghe Suruceni după ce s-a impus cu 1-0 în fața formației Colos Copceac, iar FC Găgăuzia a dispus cu 6-3 de echipa Universității Agrare. Încă nu s-a făcut tragerea la sorți pentru optimile Cupei Moldovei la fotbal. Domnule Caru, nu degeaba am dat imagini cu acest meci, Academia Veres. Această echipă Veres, din câte știu, aveți și dumneavoastră o tangență cu ei. Ce cu acest club și de unde a apărut? Deci, am fost și eu la meciul ăsta. Și auzeam oamenii în tribune vorbeau că au intenții foarte serioase. Da, nu am nimic cu acest club, Sandu, dar cunosc foarte bine patronul acestui club. Nu, am spus că aveți o tangență, adică cunoașteți oamenii de acolo, știți mai multe decât noi. Da, chiar îi ajut în momente de management, cu jucători, unde pot, îi ajut ce pot eu face mai bine. Deci să aduc un jucător, să-i recomand un jucător, Ce pot să vă spun? Eu am un patron foarte ambițios, care a început de la sat, cum se spune, deci din Drăgănești, și are ambiții foarte, foarte, foarte serioase. Deci a format echipa asta, a început din B, are niște rezultate extraordinare de bune, deci cu un antrenor foarte bun, au 10 victorii din 10 meciuri,
9 victorii din 9 meciuri. Și dumnealui se gândește pe viitor. Deci dumnealui vrea să facă o bază sportivă și un stadion pentru echipa FC Veris, unde tot timpul... Acolo la Drăgănești? Nu, este în căutare, deci de pământ. Deci problema cea mai mare care există la ora actuală pentru dumnealui, după ce știu eu, este problema că nu poate găsi o suprafață de pământ unde se poate cumpăra sau arenda, unde să construiască acest local, acest stadion, chiar pentru cuplele europene. Deci eu cred că, știind-l pe dânsul foarte bine, eu cred că o să realizez acest proiect. Și de ce nu? Pentru că avem nevoie de stadion, avem nevoie de stadioane, avem nevoie de bază sportive și m-am bucurat foarte mult de domnul Popov, care a remarcat că într-adevăr ceva s-a mișcat la noi și se mișcă în continuare ceea ce privește deci, de bază pentru echipe de fotbal. Dumnealui nu se oprește, deci merge înainte cu scopul ăsta, deci a început din B, pentru că are nevoie de bază sportivă. Deci, după cât eu cunosc, a avut o ofertă de a prelua o echipă chiar și din Liga Națională sau din Divizia A. Deci nu l-a interesat, pentru că a zis, da, iau o echipă, dar mai departe n-am casă, n-am masă, n-am nimic. Dar dumneavoastră credeți, pentru că au mai fost de ăștia care au venit cu declarații mari, însă până la urmă n-au făcut nimic. Sandu, deci îl cunosc, este un om de fotbal, în primul rând. Multă lume nu-l cunoaște, se numește domnul Vladimir Nicolăiță. Deci el a jucat fotbal chiar și în Kazahstan. Și deci a jucat fotbal. A jucat fotbal, cunoaște foarte bine. Chiar aș spune că mulți patroni sau președinți de club care sunt la noi în Moldova, ar fi bine să ia lecție de la domnul Nicolăiță. Domnul Nicolăiță... Poate îl aduceți la noi, la arena. Rămâne să-i faceți dumneavoastră o invitație, deci vă ajut să vie. Rămâne să faceți cunoștință. Cel mai bine să vină el. Fotbal vorbește orice limbă, da? Care se vorbește în... Vorbește bine română. I-am auzit mai devreme pe Secu și pe Manoliv vorbind în limba rusă. Da, vorbesc rusa ca și minim, adică prost. Deci atunci să nu vorbești limba ta natală. Asta ține de mentalitatea. Înțeleg că pe domnul Popov, că a venit din Bulgaria. Da, asta ține de 7 ani de casă, asta ține de patriotismul care există la noi în Moldova și așa mai departe. Dar până la urmă, deci, dacă o să fie nevoie să vă ajutăm să vină domnul patron de la Veris, o să vină. Chiar vă rog, veniți și dumneavoastră împreună. Din păcate, astăzi... Nu mai avem... Să vă povestească el de proiectul care îl are și eu cred că o să realizez acest proiect. Suntem pe final de emisiune. Eu vă mulțumesc, благодарю вас, господин Попов. Жду вас и на другие передачи, не только это. На этой. Жду вас после следующей победы в чемпионате. Domnule Carp, pe dumneavoastră vă mai așteptăm, că tot îmi promiteți de un an de zile și abia astăzi ați venit. Vă așteptăm mai des pe la noi. Mulțumim, dar... Aveți despre ce să ne povestiți. Am vrut să discutăm și despre echipa națională în această seară. N-am mai apucat. Gazeta Sporturilor scrie că George Galamaz are fractură de os după lovitura pe care a primit-o în urmă cu câteva minute în meciul Petrolul Steaua. Partidă întreruptă din cauza că suporter a pătruns pe teren și l-a lovit pe jucătorul Stelei. Tătărușanu a fost lovit și el de o petardă, are arsuri pe spate și pe gât. Tam-tam mare la toate televiziunile de sport, treceți de... Chiar dacă trebuie să vă îndemn să rămâneți pe publica, cei care iubesc sportul, cred că trebuie să vadă ceea ce se întâmplă acum în România. Meci întrerupt Petrolul Steaua la 2-0 pentru Petrolul. Cu asta încheiem. Sunt Sandu Greco. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Rămâneți totuși cu publica. O seară frumoasă și un început de săptămână cât mai bun.